poarta cu sculptură în brață la mama natură. Vezi cultură românească ce n-are în lume dublură. E transmisă din gură în gură peste vremuri ce trecură. De la vâj cu barbasură la pruncus cu țâța în gură. Oameni tari ca stâlpii porții care-și văd de mărsuroță. Îmblă drepți în voia sorții, cred cel ce șede în cer. Un drapelul în vârful hărță, nu cumva să-l terfelea hoță. Să-l vadă și strănepoță fluturând mândru sub cer. Grănicer pe meșda mea, paie nu se poate tre. Dacă vrei să-mi iei pământul, scot cu țâtul din curea. Traiul dulce cum e mierea, vorba mea unge cam nirul. Strâng din tătă răsputerea, să piară din țară spirul. Să se prindă întreg poporul ca groștiorul care-i șpirul. Trebuie să rămână viu folclorul, învață și tu copilul. Cu țăruza ascuțită, poțădulă îmboțită. Pentru neam lăsăm tezaur, eu cu Ion, gură de... Salutare, oameni dragi! De astăzi o să începem o nouă serie de videoclipuri în care o să facem vis-a-vis de ceea ce am făcut până acum și am să prezint cum se tund ornamentalii, punctele de bază pentru începători, cum începi, cum te orientezi, care sunt lucrurile de început ca să nu strici, să nu te bagi foarte tare în ornamental să-i strici, tratamente care le vom face, o să vedem împreună bolile, cum le identificăm, o să explic, așa ca pentru începător, cum începem. Cum avem aici, de exemplu, eu am pus aceștia rotunzi, unul din altul și am încercat să le dau o formă așa ca un brâu. Brâu va fi undeva până aici, frumos cam de 40 de centimetri, mă gândesc să-l fac așa ca și cum ar fi, din ce mi-am imaginat eu, o să fie ca și un ghiveci și din ghiveci va ieși această magnolie. Magnolia asta, după cum se vede, a fost un pic afectată de îngheț, dar asta este o altă poveste. Ce facem prima dată? Verificăm uscătura. Încercăm să scuturăm uscătura. După ce terminăm, foarte bine ar fi suflat. Următorul pas. Încercăm să îi dăm partea de sus. Ca să-i dăm drept, nu vom putea merge foarte bine așa, în felul ăsta. Pentru că s-ar putea să nu putem ține un echilibru. Va trebui să mergem în modul ăsta. Bun, să luăm asaltă, că e un pic mai lungă și un pic mai mare. Un lucru foarte important care trebuie știut dinainte, niciodată nu intrăm agresiv la tăiat. Deci dacă vrem să tăiem, vom tăia tot câte puțin. Până ce căpătăm experiență, după aia putem intra și mai tare. Dar indicat este să intrăm foarte puțin și mai bine tăiem de 2-3 ori. Bun, acum după ce am făcut partea de sus, se poate vedea că este destul de dreaptă, mai putem verifica după ce suflăm. Și luăm laterala. La fel, nu intrăm agresiv, foarte puțin, mai bine ne învârtim de 3-4 ori decât să stricăm. Marele avantaj la scula asta că se poate învârti mânerul în funcție de ce necesitate avem, cum dorim să tăiem grozava. Încercați să vă luați scule bune, scule cât de cât dedicate pentru ceea ce vreți să faceți, să nu vă chinuiți. Nu încercați cu foarfeca sau cu scule foarte mici pentru lucrări mari sau scule mari pentru lucrări mici. Fiecare are rolul ei.
Așa. Foarte important pentru a avea o formă a gardului, a ghiveciului, cum îi spun eu. Lama ținută cât de cât drept, sau cât se poate de drept. Pentru a nu face oblicitate sau ceva. Acum să încercăm invers, să facem interiorul. Aici la interior când facem, va trebui să ținem lama cât se poate de dreaptă. Și ne învârtim roata, ușor. Bun. Aici mai trebuie intrat un pic în colțul ăsta, că aici nu-i perfect rotund. Bun. Cam asta am putut să-i facem. Urmează un tratament cupric, în același timp și un insecticid pentru dăunători. Cei care vi se pare interesant, dați o urmărire și aștept în comentarii idei, îndemnuri despre ceea ce ați vrea să mai fac, ceea ce ați vrea să vă mai explic. Vă salut și toate cele bune!